Salut! Bine ați venit la Military Test. Astăzi vă prezint un stilet de paradă de ofițer din jandarmerie. Pe teacă are imprimată stema României. Nu este deloc ascuțit, este pentru paradă, este un stilet înseriat. Are o lungime totală de 30,8 cm, lungime lamă 21 de cm, lățime lamă 1,25 cm și grosime 3,5 mm. Nu este flexibil. Are o greutate de 148 de grame, simplu, sau 250 de grame cu teacă. Este un surplus militar. A aparținut jandarmeriei române. Nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube, subscribe